A fost un weekend perfect pentru iubitorii sportului dâmbovițean. După succesul echipei de basket de la Craiova, volebalistele pregătite de Dragan Neșic au trecut lejer pe teren propriu de formația Unic Piatra Neamț. Un meci în care trupa noastră pornea cu prima șansă și un meci pe care CSM l-a câștigat în cel mai categoric mod. Calota și compania s-au dezlănțuit și au trecut peste Moldovence cu un categoric 3-0 pe sferturi 25-12, 25-14 și 25-8. But congratulations to my player, because it's not easy to play and to have good result like today, no? Because Piatra Neamț, for sure we push so much, we press them, and after that was impossible for them to play volleyball. But it's a risk, because only 3 months ago against Piatra Neamț was really so hard to play. But I'm so happy because of the performance of my player and congratulations to them. Vestea bună este că după această partidă, CSM Municipal a ajuns în careul de aș al primei divizii, după ce Dinamo a fost bătută clar de campioana Știința Bacău. Situația se poate îmbunătăți dacă jucătoarele noastre vor reuși un rezultat asemănător în meciul de marți, 3 februarie, când vor primi vizita uneia dintre cele mai puternice echipe ale campionatului. CS Volei Alba Blaj va fi următoarea adversară a echipei lui Neșic, într-un duel care ar putea asigura prezența Târgoviștei în play-off-ul diviziei A1. Blaj, it's a team that will be really hard, and I hope that hall maybe will be full and supporter will help to us, because we need another player in the court that is a supporter. Meciul contra echipei din Alba Blaj va fi marți, 3 februarie, cu începere de la ora 18:30 în Polivalenta Târgovișteană.